Episodul 3 din vlog cu Aris. Trag 2, Alfa 27. Acțiune! Am să încep prin a vă mulțumi pentru mesajele primite. Datorită vouă, astăzi voi dansa alături de Mama Mea! Hello guys și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Aici gazda voastră, Aris Negoiță. Cred că acesta va deveni salutul nostru. Am primit mai multe mesaje în privat în care îmi cereți să vorbim despre Stridence. Și asta vom face astăzi în episodul 3 din vlog cu Aris! Trebuie să știți că Stridence nu este un stil de dans. Este o denumire generală ca umbrelă la adăpostul căreia se dezvoltă stiluri de dans precum hip-hop new style, popping, breakdance, whacking, locking, vogue, shuffle, electrodance, crump, house, etc., toate acestea fiind ramuri ale mai vechilor stiluri, hip-hop și funk, apărute în Statele Unite pe la începutul anilor 70. Aceste stiluri au fost inventate, iar mai apoi dezvoltate în spații publice, pe străzi, în cluburi sau în curțile școlilor, de aceea și denumirea de street dance. Street dance-ul este un sport ce necesită și dezvoltă abilități ca atitudine, creativitate, sincronizare, încredere în propriile forțe, originalitate, diversitate și pasiune. În România, începutul anilor 2000 a reprezentat apariția trupei Simplu, ceea ce a dus la dezvoltarea și promovarea Stridence. Aceștia au emit oamenii prin mișcările lor acrobatice și pline de viață pe care le executau în coreografiile pieselor ce cucereau topurile muzicale din România și astfel au devenit tot mai mulți practicanți de hip-hop, popping și mai ales de breakdance. Antrenamentele se țineau în aer liber, în parcuri sau în fața blocului pentru că nu existau săli speciale pentru dans. Celelalte stiluri precum vogue, whacking, dancehall, house, crump, shuffle, etc. au devenit mai cunoscute și un pic mai mult practicate cam în perioada în care eu mă nășteam, adică 2010, poate puțin mai devreme, odată cu dezvoltarea social media. Și iată, în prezent, anul 2021, în România sunt sute de școli la care puteți merge să vă antrenați, să vă găsiți inspirația și să faceți mișcare, că până la urmă asta e important, să faceți mișcare și să vă distrați, pentru că mișcarea este unul dintre cele mai importante lucruri. Că dacă nu faceți mișcare, nu o să fiți foarte sănătoși. Și cam atât pentru astăzi. Ca de obicei, sunt nerăbdător să intru în sala de dans, așa că ne vedem acolo! Yeah! Și după cum v-am spus, comentariile voastre au dat roade și astăzi voi dansa alături de... Mama mea! Ia! Ești mama mea, o dansătoare de nota 250. Am acceptat următoarea lui Aris și am zis că dacă și voi mi-ați ținut pumnii și m-ați încurajat, am spus hai totuși să accept dacă data trecută a dansat tati. Pentru că mi se pare un lucru frumos să ne alăturăm copiilor și să facem lucruri împreună, în familie. Chiar dacă ne mai rupem topurile la nunți și botezuri. Recunosc că eu n-am mai dansat ce face el, dar am acceptat cu o condiție. Am cerut coreografia să fie făcută heels pe topuri, ca să fie provocarea și pentru mine, cât și pentru el. Da. Așa că... O să vedeți ce a ieșit. Da. Sunteți alături de mine și vă rog frumos să nu mă criticați foarte tare. Sunt începătoare. Foarte începătoare. Să nu vă fie teamă dacă eu am curaj. Sigur aveți și voi. Mamele sunt cele mai puternice. Începem? Ești pregătită? Da. O să începem așa. O să pășim în față, da? Avem 1, pășim, 2. Pășim drept, stânga, ducem la brațele, drept. Și zice, coming to America, da? Aici, scurt. Îți place coreografia? Am încercat să fac cât mai... simplă! Cât mai simplă! Bun. Ba da, este și un pic simplu. Deci, coming to America.
aici este un pas ușor complicat. Now is coming to me. Da. Da, bine, bine. Avem deci drept. Doar ce are. Drept, stâng, drept. Și când pășim, ducem corpul stânga, dreapta, stânga. Okay.
pășim, dar e un catwalk. Și băieți, da, puteți și puteți face catwalk. Am câștigat concursul de modă și am făcut catwalk. Da, la fete. La fete, da, mai ții. Let's go, că la asta nu știu ce mai zi. Una, două, doar doi pași mai mai. Cam cu dreptul pe cam. Can't go to sleep, too busy, ridicăm piciorul drept și avem living the dream, da? 1, 2, 3 și 4. Bate. Op. Beluț. Așa. Perfect. Încă o dată. 1 și 2 și 3 și 4 și 5
ridicăm ceva. Da? Valul. Valul, ridicăm valul. Da. Depinde și de corp aici. Tu ce-i stânga, tu ce-i dreapta. Adică fiecare cu valul lui. În fiecare cu valul lui, da? Este valul ăsta, de asta. Hop, hop. Pe mine m-am luat valul. Da, după ea valul. Deci, avem un... Stai, o dată, 3, 2, 1 și hai. 1 și 2 și 3 și 4 și 5 și 7, 7, 8. De aici avem o parte care spune I'm a king, mă dă trauna, am texit, e mai ordat, e mai oranit, trebuie vorbea, e mai masiv. El este regele. Vorbește despre rege. Poate fetele sunt regine. Cine vrea să facă partea de rege, face partea de rege, iar după este partea de queen. Și unde fetele pot să facă freestyle. Acolo e freestyle, da? E rândul nostru! Și avem I'm a king. Pășim, da? Cam pe loc. Puțin. Pășim, da? 1, 2. Mâna dreaptă se duce la mâna stângă, cu mâna dreaptă. 1, 2, 3. Ne punem coroană. Da. I'm a king. Ducem piciorul drept în spate, da? Bun. Și ridicăm ceva, da? Adică, dă-te jos de pe tron. Că mă așez eu. Lasă-mă să mă așez, ceva de genul. Cam așa. Hop. Și când ridicăm piciorul, ne lăsăm în jos și punem mâna pe mânerul de la tron. Where the throne at, let me take a seat. Where the throne at, let me take a seat. Give me all that, da? Luăm, rotim. Luați tot. Da? Give me all that, dați-mi tot, dați-mi ce-mi trebuie, da? Give me one of me, when, da, pășim drept, stâng, drept, stâng, ridicăm mâinile și arătăm în spate, da? Ne uităm în spate și arătăm în spate, până stâng în față. Hop, da? Ridicăm piciorul drept. Și nu vine cineva să ne ia ce-o față. Give me all that, give me what I need. When I fall back, give it to my seat. Și de aici vine partea. I'm a queen. Unde fetele pot face absolut ce vor, freestyle. Ai, e ca la nunt. Face acum. Da, deci freestyle, fetele, când vine partea... I'm a queen. Da, care vine partea noastră a reginelor, vă faceți de cap. Deci să dăm de la început, să vedem cum ne descurcăm. Pe numărul pare și ne... 5, 6, 7, 8. 1 și 2 și 3 și 4 și 5, 6, 7 și 8. 1, 2 și 3 și 4, 5 și 6, 7 și 8 și 1. 2 și 3 și 4, 5 și 6, 7 și 8. 1, 2, 3 și 4, 5 și 6, 7 și 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8. 2, 3, 4, 5 și 6, 7 și 8. Și bine. Dai cu ori? Și ne-am descurcat? Te-ai descurcat destul de bine! Așa, ce fac? Dar eu știu... Ia uite, bă! Dreapta, stânga, dreapta. Asta e mișcarea. Noi știu ce... Dreapta, stânga, dreapta, stânga. Incredibil! Ca să zicem așa, ne-am și mișcat. Mulțumesc! Te-ai și ieșit? Felicitări vouă celor de acasă! Dacă la sfârșitul acestui tutorial reușiți să faceți poate un pic mai bine decât mine, poate să mă aplaud
Și mai ales oricum vă aplaud pentru că ați încercat și sper că încercați. Eu zic sigur o să vă distrați, pentru că eu m-am distrat teribil și cred că și el s-a distrat pe seama mea. Da, totuși a fost un pas înainte pentru omenire. Ce să fac? Mișcare! Și nu trebuie neapărat să fie pandemie ca să petrecem timp împreună și să ne distrăm în familie. Adică dacă am făcut asta când era pandemie și eram toți închiși în casă, putem să facem asta și fără să fim închiși în casă. Putem să o facem mereu, cât încă mai putem. Nu uitați să dați share, să vă abonați, să dați like și propoțelul! Cling, cling! Nu uitați că postăm imediat coregrafia pe muzică, să vedeți acolo, că eu pe muzică mă distrez cel mai bine. 1, 2, 3, știu și o să număr, dar... O să postăm separat coregrafia ca să vedeți cum arată și să vă fie mai ușor când o să filmați.